Are nimic. Așa, bombă, ține-te de șa. Ții de șa, da? Ei, ține-te de șa. Hai și ne pui pe YouTube. Ne pui pe YouTube. Ne pune Andreea pe YouTube. Ne pui pe YouTube? Da? Sigur? Bine, atunci nu mai plimb fără niciun ban. Să filmăm și peisajul. Ce pensiune e asta? Conacul Grecului. Conacul Grecului, iau. Deci îl plimb fără niciun ban, dar numai să mă vin pe YouTube. Gata, ce să mai. De seară căutați Conacul Grecului și îl găsiți. Hai, lasă picantul. Alex? Alex. Mama, cade și Stai acolo, șa. Cum cade șa? Păi stai tu bine în șa. Da? Hai. Filmează. Da, da. Gata, da?